Bună ziua, astăzi vom face un videoclip care vom reacționa la Sneak. Opresc un pic videoclipul până găsim videoclipul cu Sneak. Gata, l-am găsit. Asta este videoclipul. Vrem reclamă. De la gaze deschideți! Și nu uitați de like și de subscribe. Salut, șacalilor, ce face? Stai așa, cât o trecut, după 8 luni pot să fac în sfârșit asta. Mimuri cu Sneak! La un dat postam doar mimuri și poate nu vă mai plăcut, dar acum n-am mai postat deloc, deci trebuie să vă placă. Și știu că mereu sunteți aici cu mine să-mi dați o mână de ajutor. Și dacă nu-mi dați voi, o să-mi dau eu o mână de ajutor. Și voi nu aveți o mânuță să vă scărcinați pe spate? De ce? 66.000 de membri pe mimuri cu Sneak și bro, și eu n-am mai postat de un an. Băi, 66.000 de oameni, mă! Vă rog foarte mult, dacă vreți să revenim cu această serie, să lăsați un like și dacă facem vreo 20.000 eu o să mai postez. Ce s-a schimbat Sneak al nostru? Bă, ce-i asta, bă? Ce Dumnezeu? Arată așa greșit. Am văzut acum câteva minute înainte să filmez acolo la postări care urmau să fie acceptate și nu. Am batra să nu, era. Nu, dar arată greșit rău, ia. Hop. Sincer s-a râs. Sneak după ce a făcut reacții la mimuri și-a râs după ora 12. Da, o să-ți dau o mână de ajutor în crearea următorului mim. Apa Lucina este apă naturală direct din izvoarele din Munții Carpați. Acum așteptăm apa Lucina minerală. Ce-i asta? Bă, dar cum i-ați răpit ce aveam în mână, bă? Bă, what the fuck, cum e posibil? Uite ce, asta cu șacale, uite, ia apa Lucina. S-a terminat. Dacă văd ăștia din o campanie în bătaie, ești prost? Ia uite apa Lucina aici, trăiască. Bă, dacă de bine a reușit să decupezi, ia uite, trăiască familia mea în Egipt, așa mergeam cu astea veri când am fost în Egipt cu sticluțele de apă. Și uite cum mi-a pus Sini sticluța de apă la bunicul meu, bă, pe burtică. Ține apa Lucina pe burtică și nu mă încălzesc. Bă, dar ce dormi era de mimuri cu Sneak, iau 5 litri, bă! La 5 sete mi s-a făcut să mi-aduc apă. Doamne ferește, la 5 litri s-a terminat. Da, uite ce balcane, bă, nu o să poate. Deja asta cine ești? Chio, așa? Tare rău, uite, îți dau cerere de prietenie acum. Deci eu îți dau cerere de prietenie, ești prea tare. Bă, vă zice măta la telefon, lasă că vorbim acasă. Bă, deci fața asta este exact ce trebuie. Ia aici, mi s-a întâmplat și mie, deci pe bune, cind vreodată, de la tot. Nu știu dacă trăim toți aceeași viață, dar sigur o sunați pe mama voastră când termina ședința. Deci așa, sau vă suna, știți, ca să vă mai împăcați până vine acasă. Deci asta era fața, pe cuvântul meu, dacă nu. Că știa, bă, totdeauna să mai strecura un 4 pe acolo. Cum, mă, nu ți-am zis? Nu ți-am zis de 4. Las că vorbim acasă. Vorbim acasă că nu mai puptu calculator, da? S-a terminat de acum, calculatorul că ești pe afară. Nu prea mai dă like lumea. Bă, reveniți-vă pe grup, porniți-vă notificările pe grup, hai oleacă să revenim. Că suntem oameni ca lumea aici. Sneak cu barbă și păr lung. What the fuck is this piece of shit? Da, nu știu care e treaba de aveți toți așa cu păr lung să-mi faceți așa. De ce mă faceți Bob Ross? Sau de ce mă faceți așa stilul anii 80? Așa, mult vă lipsește? Să mor eu dacă nu. Vreți să vă dau o veste bună? Acum, numai la ăștia care se uită la clipul ăsta, eu s-ar putea să fac implant, da? Chiar s-ar putea să revenim și aici și deasupra, știi? Și să vedeți ce freză îmi lasă atunci. Și nu mai poate toată lumea, să vedeți. Și mi-a zis, frate meu, o zis că lumea nu se mai uită la mine și că mi-a scos vizualizările pentru că arăt prea ciudat și nu se mai uită lumea la mine că nu sunt family friendly. Că sunt așa, gen, că sunt pușcăria, știi cum adică, că schel, că am uși, că am bar, că nu mai sunt family friendly. De-aia nu se mai uită la mine lumea. Vă rog, lăsați un comentariu, chiar nu vă place de mine deloc cum arăt cu freza asta, citeți și eu comentarii și dau inimă sau nu mai dau inimă, când vine să plâng. Eminescu? Nu, chiar nu, sincer nu. Sniculescu? Da, gen da, chiar îmi place, sigur că da. E Niculescu totuși, e tare. De la gaze deschideți! Bă, cât de greșit! Dar puteam să jur că o să faceți mimuri cu fața aia și sigur dacă dau mai jos o să mai fii, sigur, este imposibil. Te învia eu până de la gaze, am venit să facem o leacă, ești vechi, țineți pe vizor și îl vezi pe tipul ăsta. Îl vezi pe tipul ăsta, cu un baroj de la mâna așa și cu unul pe una ca așa. De la gaze, domnul. Sincer, acum, nu v-ați gândit vreodată că vi se întâmplă să mergeți așa pe hol, să vă uitați random și pe vizorul vostru afară pe scară și când bagi ochiul cineva să fie acolo, să uite așa la tine, de fapt. Acolo la ușă, așa știi la tine. Nu v-ați gândit niciodată? Sincer, m-am
m-am gândit, pentru că uneori când mai Băi, pui așa, sunt, știi, băi. când fac așa, știi, mai trag și un ochi pe vizor. Nu știu de ce, e românesc, știi, e balcanic. Bă, și cum ar veni când mă uit așa, zic, bă, cum era acela să stea așa, cineva folosit așa la mine? Și să-l văd așa, cu 0,5. Bă, cel mai bun de până acum, pot să-i dau eu fixare, trebuia să mai fac asta moderatorii mei, ea fixează aici, îi dau premiul. Deci la Băreanu este întotdeauna șeful la mine. L-a făcut și la 9 dimineața, ca idei. Deci imaginează să te gândești la asta la 9 dimineața, pe bun. Bună tare, să continuăm, ia uite aici, smici. Despre ce vorbim? Sigur că da, foarte amuzant. Nu mai pot de râs. Ei, dar să putea să nu fie. Dar cum să nu? Haideți, mă rog. Cum să nu fie unul care îl pune ăsta? Nu se poate. Deci nu există, bă, nu există postare pe Facebook unul care să nu pună tipul ăsta pe ăla care râde. De nu mai poate. Dacă avem un videoclip, nu știam că Sneak e un FIFA Mobile. Ia să vedem despre ce e vorba. What the fuck? Cum? Ce înseamnă? Rapid. Sneak 111. Îți la Rapid? Îți la Rapid e bună echipa, măcar eu nu știu fotbal. Chiar nu știu, e bună echipa Rapid, măcar dacă tot o fac cu mimul ăsta. Ziceți, e bună echipa Rapid sau nu? Ziceți, e bună sau nu e bună? Ce bine seamănă. Bă, ce creatură e asta, veri, și de ce arată la fel? Bă, de ce arăt ca nănosul ăsta, bă? Ce e asta, bă? Bă, ce organism fluriș și unicelular și simbiotic și e chestia asta, bă. Mamă, trească familia mea, mi s-a făcut greață de minte, nu mai pot să mă uit la mine, nu mai, deci borăs dacă mă văd pe mine în momentul ăsta, nu mai, deci dacă mă uit la mustața asta, nu mai. Vomit, nu mai pot. Uite ce ochi și ce să-i un pește, nu? E un pește. Ia, pot să caut după imagine, stați că pot așa, deci fac un screenshot. Dau aici căutare după imagine, încarc poza cu ăsta și ia uite cum ar veni. Ia uite, pește fără corp, trăiască, familia mea s-a terminat. Wow. Care este cel mai urât animal din lume? Ce, what the fuck is this? Un pește gelatinos din Oceanul Pacific, vere. Seamănă cu chipul unei persoane în vârstă. Vere, am 23, haide bă, că am 23, da, bă. Ia, bă, toată lumea îmi face bătrân, vere. Deci dacă am ajuns să mă facă bătrân și gelatinos și fără păr pe mine, nu mai frate, s-a terminat. Bă, ce e asta? De ce se uită asta? De ce fericit ăsta micuț? Bă, suntem frați. Bă, eu știu că închisoarea, dar suntem frați. Bă, suntem frați. Bă, deci asta vezi când ai somn paralysis de ăla, știi? Când ești paralizat în somn. Asta vezi. Ăsta e coșmarul tău, pe cuvântul meu, de ce arată rău. Chiar sunt mimuri oarecum buni. Asta a fost așa, e ok. Acum că văd asta, retrag ce am zis. Dacă am zis că sunt oarecum buni, nu mai. S-a terminat, nu. Deci, de ce văd așa ceva? Deci știți ce mai lipsește? Să văd efectiv că ăsta cu corpul meu, cu fața asta, cu părul lung și în spate, de fapt, știți, să am un corp de cal, cu picioare de cal și să fiu de ăla, cu centaur de ăla, sau cum se numește. Mama lui Sneak, mă, tu ți-ai făcut tatuaj? Sneak, cum ai aflat? Mama lui Sneak mi-a șoptit-o păsărică. Nu era amuzant, dar fața e altceva, nu. Am uitat, dar la un moment dat, credeți-mă, că chiar o să fac câteva, să fac vreo 50-100 de tricouri exclusive cu fața asta, frate. Și cine le ia, îl ia atâta, doar 100. Să aibă 100 de oameni din țara asta tricou cu fața lui frate meu așa. Sneak se spune gen sau efectiv? Nu, da, sincer nu. Sneak se spune legit, da, e legit, frate, legit, what the fuck, legit. Noile parfumuri Sneak sunt acum și în magazine de lângă piață. Și ce mai greșit? Că efectiv ieri mă gândeam la numele astea, știi cum era asta cu Yves Saint Laurent și nume șmecher de parfum, știi? Bă, ce calitate, cum sună așa, finețe și vin eu, frate. Ia uite-mă pe mine. Uite-mă, uite. Cred că ajungem în perioada aia videoclipului că nu mai are sens să zic ceva. Mai pot să zic ceva? Nu mai zic. Bă, care de-l punea tălpi în tălpi cu mine, știi? Era o caterincă. Dar l-a pus așa, l-a trântit acolo. Haide, bă. Sneak pro de matematică. Bă, eu am zis să vă opriți astea, dar s-a amuzant. Bă, am riduri pe ce asta, bă, vere pe braț. Mi s-o sta fi de braț, nu pot să cred. De-aia, cum se numesc, bă, am vergeturi pe umăr, trească familia. Bă, dar imaginează să fie ăsta proful tău. Ăsta nu-ți dă un